problemă rezolvă pachetul ăsta Grow este să aduci rețeaua neurală pe un chip mic, care este low power, low resource. Partea de automotive avem un portofoliu foarte, foarte mare, în sensul că încercăm să adresăm toate trendurile din industrie, mașini electrice, mașini conectate, mașini care vor fi șerluite, mașini, partea de autonomous driving, pe partea de radar. Deci adresăm cu chipurile domeniului astea. De exemplu, familia S32 se numește, o găsiți pe Nextdoor. Deci ce facem noi în România? Facem software și R&D în partea de software. Practic ne propunem să facem configurarea procesorului simplă. Asta e misiunea noastră, să zicem, a centrului din România, în principiu. Cam asta facem. Cum faci programarea procesorului simplă? Salut! După 2 ani de pandemie, în sfârșit, avem primul eveniment live. Suntem la Bucharest Tech Day să vorbim despre NXP România, despre ce facem în NXP România. Am pe Simon Almăjan, Country Manager, alături de mine și pe Ioan, expertul nostru în inteligență artificială. Să vedem câteva cuvinte despre ce am făcut aici, ce am vorbit, să vă arătăm și câteva slide-uri cu temele de interes. O las pe Simona să zică ce e NXP România. Da, bună tuturor! Suntem aici cu toții, în sfârșit avem o zi în care ne vedem face-to-face și am ieșit în lume, să spunem așa. Astăzi am vorbit aici cu diversi experți, în special pe partea de arhitecturi, software și Java. Sunt două summit-uri aici la Hotel Radisson în paralel. Am vorbit despre NXP, ce face NXP pe partea de IoT și automotive, am explicat, am povestit despre chipurile care sunt, despre tehnologiile noi, despre software, ce software facem noi aici în București. Am discutat și despre tool-uri, aici cu Daniel și cu Ioan. Sunt participanți destul de mulți, ne bucurăm că putem să vorbim despre NXP și ce facem noi în România. Lumea pare să fie surprinsă din ce am văzut până acum despre cât software se face în România. Lumea nu știe aparent că NXP face enorm de mult R&D în București. Slide-ul care a avut cel mai mare impact și care a generat cea mai mare surpriză pare să fie cel legat de liniile de cod. Erau 4.000 de linii de cod în medie într-o mașină în 2000 și suntem astăzi undeva în jur de 100 de milioane de linii de cod. Mecanicul se transformă în inginer software și asta pare să ia pe toți prin surprindere. În România facem software-ul care ajută la programarea procesoarelor și astăzi în principiu despre asta am vorbit și asta am arătat. Ioan aici a explicat cum se poate face deployment la o rețea neurală complicată pe un procesor ținând cont de putere mică de consum, nu? Absolut, da. Când vine vorba de machine learning, problema este cum aducem toată rețeaua aceea pe un chip mic, unde avem low power, low resource. Am vorbit și despre asta, ce soluție a venit NXP. Da. Am vorbit și despre S32G, familia S32 din automotive, despre procesorul de gateway care leagă mașina la cloud, am vorbit și despre challenge-urile care le avem pe partea de security, am vorbit despre functional safety, am vorbit despre sisteme de operare, după care, bineînțeles, am atins și partea de IoT, care este extrem de importantă cu ariile de networking, cu ariile de 5G spre 6G. Am încercat să dăm un overview cât mai complet asupra ce facem noi aici în România, în București. Dacă sunteți pasionați de embedded, dacă vreți să contribuiți la dezvoltarea tool-urilor și la dezvoltarea industriei auto, ca și idee ați văzut acolo în liniile de cod, suntem la 100 de milioane de linii de cod astăzi și ne ducem spre 500 de milioane, ca să iau plaja de jos, în 2030. Suntem aici și NXP există și până la urmă, dacă ar trebui să rezumăm cumva, suntem aici pentru că trebuie să mergem de la 100 de milioane de linii de cod la 500 de milioane de linii de cod și cineva trebuie să scrie și să întrețină software-ul. E important să fie, dacă înlocuim mecanica cu procesoarele, trebuie să fie în siguranță tot timpul. Functional safety, tot ce ține de zona asta de securitate, de functional safety, e important. Dacă vreți să învățați domeniile astea, vă așteptăm alături de noi. Lăsăm informațiile de cum puteți să ne găsiți în caz că ați pierdut prezentarea live aici. Mai revenim și cu câteva poze
Vă așteptăm cu mare drag la NXP și așa un sumar ce trebuie să știți ca să ajungeți la NXP. În principal Embedded C, dar nu numai C. Avem și Daniel este aici care conduce echipa mare de tool-uri. Acolo avem nevoie și de expertiză pe partea de Java, pe partea de Python. Python-ul, bineînțeles, oriunde, că avem framework-ul de testare, avem cod, Makefile-uri de asemenea, Bash mai puțin, dar în general Python. Deci pe partea de high level ar fi Java și JavaScript, C++ și în general Embedded C. Ar fi bine și super dacă ați avea knowledge și pe tehnologiile NXP, dar nu neapărat avem programe de ramp-up. Da, toată lumea se teme și toată lumea ne întreabă, trebuie să știu toate astea, trebuie să știu și pe Eclipse, și Java, și C, și Embedded, e frumos, dar trebuie să le știu pe toate. Nu trebuie să le știți pe toate când veniți la noi, dacă stați alături de noi o să intrați în multe detalii și o să înțelegeți lumea asta a microprocesoarelor, cum se programează, cum se construiesc, cum se face design, cum se testează, deci vă așteptăm la NXP. Vă așteptăm.